Bună, dragilor! Astăzi voi face primul meu vlog. Chiar nu credeam că o să fac asta niciodată în viață, dar așa am simțit nevoia, m-am simțit puțin nevoită să fac asta. Am privit vlogul doamnei Laura, unde vorbea despre mine și a dat cu părere și mai mult a fost o problemă cu mine, ci că eu i-am comentat vlogul ei cu cuvinte foarte urâte. Că am făcut o babă, că am spus că eu învârtesc toți bărbații cum vreau eu și lor le dau așa un os. Chiar nu realizez chestia asta, chiar îmi pare că este un vis, pentru că mi se pare tot ireal din momentul în care este tot fals. Pentru că eu am un cont pe YouTube și acolo este o poză de-a mea, sunt niște video, 61 de urmăritori acum, mâine nu știu, poate se schimbe. Și evident este că contul ăla este fake. Eu nu mi-aș permite în viața mea să las un comentariu de gen. Nu este în firea mea. Niciodată n-am jignit pe nimeni, niciodată, și mai ales să pun un comentariu la doamna Laura, care știu că are un canal de YouTube și se dea cu părere așa despre toți concurenții, să-i las eu un mesaj de gen, să-mi fac probleme. Voi credeți că eu aș putea face asta? Nu. A fost un cont fake și îmi pare rău că doamna Laura nu poate să înțeleagă chestia asta. Evident, sunt foarte multe persoane care îmi vor rău, sunt foarte multe persoane care țin cu Albert, care vor să facă și ei materiale, să facă acolo, să certe oamenii. Și a fost creat un contul ăsta fake, eu nu știu câte comentarii a lăsat, la cine exact. A ieșit ăsta de la doamna Laura și eu nu știam nimic. Eu când l-am văzut am rămas șocată. Și am mai zis doamna Laura pe vlogul ei că eu am făcut un live pe TikTok cu Bianca. Da, să începem de la chestia asta. Eu am făcut live pe TikTok cu Bianca. Întrebarea mea este când? Eu niciodată nu am făcut live pe TikTok cu Bianca. Și mai ales acolo au spus că doamna Laura nu a văzut, dar ei i-a spus cineva că eu pe live pe TikTok am zis că da, că eu am comentat și am părerea asta despre ea. Vă rog frumos să-mi arătați video ăsta, TikTok-ul ăsta, live-ul ăsta. Pentru că, cum știți, toate live-urile mele pe TikTok am făcut puține, cred că două live-uri și cu mult timp în urmă am făcut ultimul live pe TikTok. Dar, în fine, orice live care îl fac eu pe TikTok, pe Instagram, este publicat pe YouTube. Așa că vă rog frumos, vă rog din inimă să căutați, să verificați orice live și să-l mai ascultați încă o dată și să-mi dați acolo, să-mi arătați unde eu am vorbit chestiile astea despre doamna Laura. Chiar vreau. Și în general, pe Instagram, pe TikTok, unde vreți voi, căutați, că nu există așa ceva. Nu există. Despre Albert. Și aici nu o să jignesc, nu vă speriați, pentru că nu e în firea mea de a om să jignesc pe cineva sau să vorbesc murdar urât. Am vrut doar să precizez câteva chestii care tot le-a spus doamna Laura în vlogul ei. Și că eu eram deja în cuplu cu Albert, că i-am spus că vreau să fiu doar cu el și că el m-a întrebat dacă ar fi fost descalificat, ce fac eu în momentul ăla, și eu am zis că mă descalific cu el. Doamne ferește! De unde ați luat informațiile astea? Nu, eu vreau de unde le luați? Voi priviți bine emisiunea, ați privit bine date-ul, să vedeți ce am vorbit. Mergea discuția între mine și Albert, ci că dacă eu îmi găsesc iubirea adevărată aici, în emisiune, și suntem un cuplu, dar eu nu vorbeam despre Albert, vorbeam în general. Dacă eu îmi găsesc iubirea adevărată și iubitul meu este descalificat sau eliminat, eu merg după el, pentru că nu mai are sens. Adică eu am venit în emisiunea asta să-mi găsesc iubirea. În timp când l-am găsit, plec cu el. Nu mai văd rostul la emisiune. Asta era ideea. Dar eu nu am zis că eu mă descalific cu tine, Albert, acum. După date-ul ăsta noi suntem un cuplu și dacă mâine vei fi descalificat, merg după tine. Nu e așa.
Nu e așa. Vă rog frumos să priviți tot foarte atent și să nu vă lăsați influențați de alte păreri. În Camera Roșie am spus lui Albert că vizual nu este genul meu de băiat, dar îmi place comportamentul lui, gândirea lui și de asta am și acceptat date-ul. Adică nu că l-am acceptat, noi am câștigat date-ul împreună. L-am câștigat și am mers la date. Dar în timpul date-ului am rămas că o să continuăm cunoașterea. Nu a rămas că suntem un cuplu, că sunt doar a lui și chestii de gen. Doar că o să continuăm cunoașterea. Videole care au apărut pe internet, eu cu Albert în mașină, țin să precizez că au fost făcute când noi am urcat în mașină. Pentru că date-ul a fost chiar foarte frumos, a fost decent, Albert a fost decent, a fost interesant, am vorbit și de Italia, și de mama, am vorbit multe chestii. Și eu chiar eram plăcut surprinsă de date-ul nostru și am urcat în mașină, eram ok, eram vesel, eram. Și în timp când noi am urcat în mașină, prima chestie care am făcut, am zis, dă să facem un story, să avem amintire, să trimitem pe grup la băieți, să facem o poză, să postăm când o să difuzeze episodul ăsta. Și am făcut mai multe. Și în timp când tu faci un video cu o persoană, te apropii ca să te apropii, Doamne. Și tot ce s-a întâmplat după, adică s-a întâmplat când noi am lăsat telefoanele. Așa că n-are nicio legătură videoile alea cu ceea ce s-a întâmplat după. Am vrut să fie cât mai scurt vlogul ăsta, videoul ăsta, să nu vă plictisesc. Sper că ați înțeles, mai repet încă o dată, nu am comentat eu chestiile alea, nu am spus pe live-urile mele că este adevărat că eu am comentat că eu sunt contra Laurei. Nu sunt adevărate chestiile astea. Vreți să mă credeți? Nu vreți să nu mă credeți. Asta e. Doar am simțit nevoia să dau și eu explicație. Vă pup, să aveți o zi bună, un weekend fain și toate cele bune.